Ce parfum ți se potrivește după prima literă din nume? Hai să vedem dacă nimeresc partea a treia. Dacă numele tău începe cu P, atunci ai Prada Paradox. Elegant, feminin și modern, mirosul ăsta îți face intrarea fără ca să ridici vocea. Dacă numele începe cu R, atunci liber, cu note curate și încrezătoare pentru cei care nu-și cer voie să fie ei înși. Dacă începe cu S, atunci scandal, dulce, intens și obraznic, nu-i pentru cei care vor să treacă neobservați. T, atunci parfumul Terre d'Hermes, cu aromă pământie, proaspătă, dedicat bărbatului care trăiește în armonie cu natura, cu picioarele pe pământ și privirea spre orizont. Iar dacă începe cu U, atunci Hypnotic Poison, fascinant, întunecat și irezistibil. Acest elixir seducător este o declarație de feminitate intensă, perfect pentru femeia magnetică, enigmatică și încrezătoare. B e pentru Baccarat Rouge, lux în formă lichidă, o singură pulverizare și tot știu că a intrat. Și nu în ultimul rând D pentru Byredo Marijuana, verde, exotic și complet atipic. Îl poți când vrei să rupi orice tipare. Iar dacă ți-a părut interesant acest video, nu uita de un follow și o apreciere.